Alex! Tata, ai vrut ceva? Vreau pahar de cola, dar să fie rece și fără spumă. Nu, așa nu este corect. Dacă vreți să turnați cola, dar paharul să fie plin și fără spumă, atunci faceți așa cum vă arăt eu. Hopa! Iată, aceasta este modalitatea de a turna cola fără a face nici un pic de spumă. Tata, poftim cola fără spumă! Perfect! Nu-mi plac! Și ce facem acum? Mama! Ce-ați pățit, copii? Ariana a deschis pachetul de chipsuri și nu-i plac! Și ce vrei de la mine? Mama, dar eu vreau să le mănânc mâine, dar mâine nu o să fie așa de crocante! Am o soluție pentru asta! Așa, dacă ați deschis un pachet de chipsuri și nu l-ați mâncat, sau l-ați deschis și nu vă place, atunci am eu soluția! O să aveți nevoie de o placă de păr. Încălzim placa. Pregătim punga. Pachetul este împachetat bine. Uitați-vă cât de bine s-a lipit. Și îl puteți deschide când doriți voi. Tata, poate mâncăm în mașină, că până ajungem acasă, mâncarea se răcește. Știi că ai dreptate, dar eu am o soluție. Ce soluție? Soluție cum să ajungem acasă cu mâncarea caldă. Deci este foarte simplu. Dacă aveți mâncare și o luați la pachet, o puneți pe scaun, aprindeți căldura la scaun și puneți centura să fie în siguranță. Mama, am sosit acasă! Salut, mămica! Salut, băieți! Ați adus mâncarea! Da. Mersi! Da. Încă e fierbinte! Da. Bravo! Ce, ați zburat cu avionul? Nu! No. Haideți, mă repede să mâncăm! Acum și o să bea o cană de lapte. Această metodă nu este corectă. Acum eu o să vă arăt metoda de a turna laptele fără a da pe jos. Așa, întoarcem cutia. Așa. Și turnăm. Și nu am dat nimic de pe jos. Acum putem să bem liniștit o cană de lapte. Tu vrei dulciuri? Mhm. Oh, salutare! Salut, salut! Salut, salut! Ce faceți? Bine. Bine. Oh, salut, mănu Jenea! Salutare! Dar ce miroase așa? Neplăcut. Nu știu. Cred că cineva nu și-a spălat picioarele. Interesant cine? Sigur că nu eu. Nici eu. Nici eu. Nici eu? Eu abia am ieșit din baie. Nu e de ajuns să faci baie. Trebuie să-i schimbi și ciorapi. Păi eu și i-am schimbat. Atunci problema este în papuci. Mai trebuie câteodată să-ți speli și papucii? Păi și în fiecare lună să-i spăl. Ce râzi? Tu ce, îi speli în fiecare lună sau ce? De câteva ori pe lună îi spăl.
Nu vă certați, băieți. Am eu soluția. Până merge Eugen acasă, o să miroasă frumos papucii. Îl s-i speli? Nu. Mă întorc îndată. Parcă nu miroase. Atâta. Deci, soluția este. Ținem papucul. Punem câteva pliculețe de ceai. Numai nu spune că îi se torni apă clocotită aici și faci ceai. Și după 2 ore, mirosul o să dispară. Deja au dispărut. Mai au surzit. Lasă-le afară că ai să împuți tot casa. Prieteni, scrieți în comentarii. Mai iubește cineva pâinea cu ketchup, așa cum o iubesc și eu. Hai că ai făcut-o, Alex. Ups. De fiecare dată faci câte o gafă. Dar nu-ți fă griji. Există o soluție. Cum putem să eliminăm ketchupul de pe suprafață fără să folosim o cârpă sau un șervețel? Că dacă începi să ștergi așa, știi ce se întâmplă? Da. Se face toată masa de ketchup și o să stai să o curăți foarte mult timp. Așa că metoda este foarte simplă. Este nevoie doar să vă uitați și să rețineți. O să avem nevoie de un tocător și de hârtie de copt. După aceasta, așa, aranjăm binișor hârtie de copt, ne apropiem de ketchup și tragem încet hârtia spre noi, în moment ce împingem tocătorul. Și vezi, fetele, cum da. A fost amplasat pe masă, așa a rămas pe hârtie. E mult mai ușor. Cu mult mai ușor. Așa că data viitoare, dacă mai faci vreo gafă, o să țin minte. Deja știi cum să o rezolvi. Da. Ce ai pățit, Alex? Ce strigi așa tare? Ariana mi-a stricat desenul. Uite ce mi-a făcut. Păi, acum și rezolvăm. N-am vrut, am vrut doar să mă joc. Nu, tu ai făcut-o intenționat. Alex, e surioara ta. Vrea și ea să se joace. Așa, uite, Alex. Trebuie să dezlipim silotape-ul până la hârtie. Atent, atent, hai împreună. În sus, în sus. Așa. Super! Și acum trebuie să tragem. Eu din partea asta, tu din partea aceea. Ești gata? Da. Așa. Wow! Și desenul? S-a păstrat. Da! Uitați-vă, prieteni, ce am scris pentru voi! Imaginați-vă, prieteni, că acesta este un buton. Și dacă tot l-am salvat, haideți să-l apăsăm, să-l transformăm din roșu în sur. Și nu uitați de clopoțel, că de fiecare dată când postez un video nou, să fiți notificați. Sper că o să vă fie de folos toate metodele pe care noi vi le-am arătat astăzi. Iar cu voi încă din a fost Alex TV. Noi cu voi ne revedem în video următor. Pa, pa! Pa, pa!